Salut! Suntem la cabana Cetățile Ponorului, în plină iarnă. După cum se vede, ninge, dar e splendid. Suntem în ianuarie 2021, la cabana Cetățile Ponorului. Aici suntem, vă prezint jucăriile de iarnă. Sania de 8 persoane, snowmobilul utilitar, cred că e prima noastră achiziție, dacă nu mă înșel. Sania de marfă, Sania de 4 persoane. Aici este un snowmobil cu care ne facem treaba tot utilitar. Nu avem decât utilitare noi. Nu facem prea mari aventuri, dar în schimb este super suficient pe acest drum să te deplasezi în Sanie trasă de snowmobil. E genial. E genial. Ai o senzație de libertate și de tot ce-ți dorești. Uitați-vă la brazii ăștia cum arată. Uitați-vă la acest peisaj mirific. Puteți să-l aveți și voi accesând padiș.ro www.padiș.ro. Acolo găsiți rubrică Cazare Cetățile Ponorului și vă puteți caza în această frumoasă cabană care e caldă, bine întreținută, foarte curată și în mijlocul munților. Acesta este drumul care leagă către Glăvoi, cabana, pe care noi venim la cabană să ne bucurăm de toate. De vreme frumoasă, de liniște, de peisaj incredibil de frumos și, bineînțeles, de bunătățile preparate de mama mea, bucătăreasa noastră de suflet, mama. E bucătăreasa noastră a tuturor, nu? Mama. Vă așteptăm la cabana Cetățile Ponorului. Hai, distracție plăcută, pa, pa!